Este sezonul faptelor bune, iar Moș Crăciun a fost darnic în acest an cu câteva zeci de copii din comuna Bănița. Prin grija unor oameni de bine care s-au alăturat campaniei umanitare Moș Crăciun Există, spiritul Crăciunului a fost resimțit și de către aceștia cu sprijinul Asociației Inimi Generoase. O acțiune similară a avut loc și la Deva, unde au fost împărțite daruri pentru peste 100 de micuți. Sărbătorile de iarnă reprezintă motiv de bucurie de cele mai multe ori, însă nu pentru toți, căci viața uneori nu este așa blândă cu fiecare. Pentru a le aduce zâmbetele pe buzele câtorva copilași din comuna Bănița, oameni cu suflet mare, cu ajutorul Asociației Inimi Generoase, au reușit să-l convingă pe Moș Crăciun să vină aici cu câteva zile mai devreme. O campanie de ajutorare a 56 de suflete în prag de sărbători să primească niște daruri minunate de la Moș Crăciun, campanie organizată de Asociația Inimi Generoase împreună cu Adrian Bulea și Marius Frăteanu. Cei 56 de copii au fost aleși cu ajutorul Inspectoratului Școlar Județean la indicația lor, în funcție de posibilități sau cu mai puține posibilități. Peste 100 de copii au fost ajutați de către oamenii de bine ai acestei campanii și în municipiul Deva. La Deva am avut o campanie la Biserica Nașterea Maicii Domnului din Micro 15, unde împreună cu Episcopia am ajutat 100 de copilași, au venit în număr mai mare decât ne-am așteptat, copilași de la Sfântul Nectarie, copilași de la Săulești, copilași din cadrul Bisericii Nașterea Maicii Domnului, plus copii enoriașilor și cei care au vrut să participe, au venit, au cântat, au colindat toți împreună, chiar dacă nu au pregătit colindele împreună, au cântat la unison, a venit Moș Crăciun și a fost o seară magică. Mulțumim tuturor colaboratorilor cu care am lucrat de-a lungul acestui an, chiar dacă n-a fost chiar un an întreg, dar îi sperăm să ne fie alături și în următoarea perioadă de timp, în special celor care din sufletele lor au rupt o fărâmă pentru a aduce bucurie copiilor în prag de sărbători.